Bine v-am găsit! Italidea vă prezintă Hole Checker. În premieră mondială vă prezentăm un joc de societate realizat integral în lemn pentru a juca în baruri, săli de joc, acasă sau în aer liber, adică la picnic, la piscină, la terasă, pe plajă, etc. Jocul este destinat participanților de ambele sexe și se poate juca în 2 sau mai mulți participanți. Scopul acestui joc este de a introduce pulurile în cele 5 compartimente de punctaj prin găurile prevăzute în mantinela frontală. Pulurile se lansează din suprafața de lansare aflată între baza jocului și bara limitare lansare. Pulurile pot fi lansate către cele 5 compartimente prin găurile din mantinela frontală, pot lovi mantinelele laterale sau pot lovi celelalte puluri care au fost lansate deja și se află în suprafața de tranzit, adică între bara limitare lansare și mantinela frontală. Hole Checker se joacă cu 25 de puluri, câte 5 pentru fiecare compartiment. Hole Checker se joacă pe parcursul a 3 reprize. Ordinea jucătorilor pentru lansarea pulurilor se stabilește de comun acord între participanți și se menține aceeași pe durata fiecărei reprize dintre cele 3. În competițiile oficiale, ordinea se stabilește prin tragere la sorți și se joacă 1 la 1, sistem turneu, prin eliminare, câștigătorii înfruntându-se între ei până în finală. Fiecare jucător are la dispoziție cele 25 de puluri pentru a le lansa consecutiv din suprafața de lansare. După lansarea celor 25 de puluri, se iau în calcul numai cele care au intrat în cele 5 compartimente și se notează punctajul realizat pe tabelul de joc, după care pulurile sunt recuperate și așezate în afara structurii Hole Checker, fiind puse la dispoziție următorului participant, în funcție de ordinea de lansare stabilită înainte de a începe jocul. Pulurile care intră cel puțin pe jumătate în cele 5 compartimente sunt declarate valide la punctaj. Pentru a le declara valide, trebuie să privim poziția lor de deasupra mantinelei frontale cu găuri. Datorită faptului că mantinela cu găuri are grosimea de 10 mm, pulurile sunt prevăzute cu o incizie circulară în mijloc, al cărei diametru este tot de 10 mm. Așadar, dacă privim de deasupra mantinelei cu găuri și nu vedem deloc această incizie circulară, pulul este valid. Dacă vedem incizia în interiorul compartimentului de punctaj, pulul este de asemenea valid. Dacă vedem incizia în suprafața de tranzit, pulul nu este valid. Pentru fiecare pul intrat în unul dintre cele 5 compartimente de punctaj, se acordă un punct. Aceasta în cazul în care sunt maxim 4 puluri. Dacă intră 5 puluri într-un compartiment, punctajul se dublează, adică 10 puncte, care se adună cu restul punctelor realizate în compartimentele unde au intrat maxim 4 puluri. Dacă un jucător introduce pe parcursul unei reprize toate cele 25 de puluri, deci câte 5 în fiecare compartiment, această realizare se numește Full Checker și duce la câștigarea partidei, indiferent dacă această performanță are loc în prima, a doua sau a treia repriză. În cazul în care niciun jucător nu realizează pe parcursul celor 3 reprize un Full Checker, la finalul acestora, departajarea se face prin cumularea punctelor realizate în fiecare repriză. Câștigătorul partidei este cel care a realizat cele mai multe puncte la sfârșitul celor 3 reprize. Jucătorul care atinge în mod intenționat structura jocului pentru a modifica poziția pulurilor, indiferent de momentul partidei, este
descalificat. Pentru informații suplimentare și comenzi ne puteți contacta pe adresa de e-mail italideia.newgames@yahoo.com, pe pagina de Facebook Italideia New Games sau ne puteți suna la numărul de telefon 0755 928 525. Credeți că aveți destul de dezvoltat simțul găurii? Încercați Hole Checker!